Ne-am trezit cu mult înainte de zori. Ai stat ghemuit în beznă alături de mine, în saj de dormit, în gerul nopții pustii. Nimeni n-a scos o vorbă. Vatra de lut, miros de fum și de mentă, stele necunoscute stând în spațiu deasupra Sinai. Am fost pelerini în țara aceasta de sete. Am venit aici să distrugem deșertul, acest ținut al îndoielii dintre noi. Doream să urcăm muntele sfânt, zis astfel să ne topim sub unul și același orizont. Călăuza ne aștepta, totul era pregătit. Picioarele mele erau ca niște pești de peșteră, orbi înaintam pipăind pe cărare, până când Venus s-a aprins ca o soră luminoasă a soarelui. Ne-am odihnit sub altarul abrupt al corbilor și am văzut zorile cum ți-au dat înapoi una din fiicele tale. Celui ce caută îi se ia totul, dar nu căutarea. Hrana noastră a fost pietrele de la întretăierea vizuinelor. Din tăceri ne-am clădit sfințenia în vârful muntelui. Pulbere am fost și țărână în mâinile noastre. Dar eu m-am întors îndărât ca un păgân, de două ori plin de întrebări. Despre apropierea atemporală nu știu nimic. Eu cred în clipă, în momentele când voințele noastre veghează și se odihnesc, unele în altele. Drumul urca spre munte, la răsăritul soarelui, când lumina țâșnește din stânci.